Nu-i convine lui Aldo. Bravo, băiatul, bravo. Ce mă, băiatule? Ia să le văd, mă. Azi de-alea mici. Păi le vinde mâine. Da. Doamna Gabi, ce-ați făcut? Da, ca seara a venit cu ziua și n-am mai zis. E fain, e fain. Bă, sunt frumoase. Una are coada mai scurtă. Una coada... Alto. De când am luat, a început să latre cățelele, amândouă. Atu. Speriat ele așa. Atu. Nu vezi că mănâncă.